Salutare tuturor și bine m-am regăsit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi am alături de mine pe Robi, Ianis și Vali. Astăzi, o zi specială, pe shop a apărut acest pickaxe de FNCS. Da, frate. Ia uite ce frumos e. Like-uri la acest videoclip câte? 0. 1000! 1000! 1000? 10! La acest videoclip este un videoclip unit în Ok. Haideți aici. Maga! Vreau jumătate de like. Jumătate de like? Adică 30 like-uri. Adică 500.000 de like-uri. Da, frate. Cred că fac maxim la videoclipul ăsta 10 like-uri. Nu contează mult, Cum e că unic. Bion auzi? Băgăm și la ranched. Ceva de fară tău, băi. N-avem noi. Ranched. Nu mai mi-adu aminte. Bine, așa, gata. O să-ți iau ăla de profil poza Davidelor. Ce să Banul facem? tău, David. Banul tău. David! Bă, ce e aici? Am găsit și o buclă la Ăla. Nu cred! Nu. Bă, nu mai am glanțe. Prea bun. Nu cred, n-am player, șans. bă, nu mai fi tu prea bun ca player. Bă, tot n-am găsit glanțe. Prea bun. Mamă, cum țipă ăsta? Vere, n-am găsit glanțe. Cum? Prea Aha. bun, bă, sunt prea bun. Ești. Uite-te genial la mine. Unde ți cardul Robi? Ne-a luat Ian. Tu du-te de reboot. Eu? Nu. A, nu, mă. White? La mine. Vin. Unde e, mă, căcatul ăla? Unde? E aici. Ia, dă să-l văd. Valita, tu. Dai că e white. Valita, ajută pe David. N-am nevoie. L-ajut? Să nu-mi iei shotgun-ul la gri și SMG-urile astea. Pistolele astea. Nu, eu vreau documente. Dai, Ia-l. mă stilez Robi. Îl dau pe gratis pe ăla. Perfect. Mini. Thanks, my boy. N-aveai două. Nu. Avem decât unul. Uite, am mai găsit acum. You like my voice? Mamă, direct în cabil ai dat. Trebuia Bă, să eu cred că dai... are ceva. Trebuia să ăla, dai... Eu cred că are ceva. Ce? Cred că ai ceva de la FTS-ul ăla. Da, bă. Stai așa. Aha. Nu mă ridic, mă. Am vrut să verific dacă filmează. Nu mă ridic, ăsta. Aga. Bă, playeri. La care... Da, bă, player. La mine. Da, Gigi, eu n-am bani. Player la David. Na, că fuge, avem decât să ia cardul. Unde e? Că mă duc eu. Uite-l, du-te după Gata, el, că n-am mare sau ceva. Nici eu n-am are. Dar vezi să nu mori. I-am astea două pistoale. Cine? Mama. Iar că dacă are și la gloanță de cugan și are să dai și mie. Au, mă duc după el. Bă, David, ai un med? N-am. Oh, vere, că dacă pic și eu direct în apă. A, gata, să bat cu alții. Hai că vin și eu acum cu apa. Să bat cu alții. Veniți repede. Cred că am venit. Am luat asist pe un player, dar nu știu pe ce player. Bă, vedeți că are de ăla. Bă, cu aia n-am gloanță. 92 white. Hai, Aoleu, dar de ce mi-a stat ținta aia așa, vere? Mamă, puțin lag aici. Deci am lag, vere. Mai e unul, sus aura. mai e unul ca să știi. Dead?
Aura, pușez Aura! Dead. Aura, moartă! Oh, nu mai urla, că nu suntem la apă. Ce face băiatul? Plânge acum că ai murit? Avea diamond. Și e diamond, borule, că te-am bătut cu gold. Eu tot diamond avea lăsat. Vreau și eu n-are... Oh, ce... Nu, e al meu, Vere! N-am știut. Bă, nu e încărcat? Scuze. What? Da, facem Ah, schimbul dacă hai vrei că să se se încarcă dacă acum. vrei. Bă, stai bă, că n-am Bine, nevoie. Vali? Bă, da, cardul lui Robi. Vali, Ei, facem schimbul, bine? Țineți-mă să-i dau lui Robi. Chiar dacă nu zidurile mele, da. Mulțumesc, Da. băieți. nu prea... Player. Bă, am vii și pleci? Când am văzut cât suntem... Dead! Oh, Fraz, la! Mamă, bă, ce avea nebunul. Avea pistol de la nesimțit, da. Bă, de ce mi-ai luat, bă? Vali, ești handicapat? Bă, fără nici vreo tot alea urâte pe videoclip. Fără că să taie. Stai la montaj. Să taie la... Player acolo, sus. Acolo. Robi, vezi că e șampanie acolo. Unde? S-am pus cu Uite la aici player, aici player. aici! Îl simt la urechile mele. Uite-l. Bă, al naibii jetpack ce m-am încurcat. E sus, bă! E cu mine în box. Mai e unul. Ah! Vezi, Păi stai. da. Bă, sunt prea buni. Sus am mai auzit unul că am mai tras. Da, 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 da. L-a tras și mine. Bă, șampania aia să... Robi, ți-ai dat-o? Ai nebun. Au! Stai, unde? Hai că vin acum, că văd. Aha, mai bine că nu ți-ai dat-o. Bă, am 3 gloanțe. Hai, dă, dă, Hai. Robi. Dai-o, dă-o. Are careva ceva de viață? M-am dus cu ăștia să bat cu nu, mașinile, n-am. fraieri. Nu mai pune, de ce ai pus că nu? Să bat cu mașinile ăștia, bă. Acum vin. Venim. Aveți gloanțe de are? Doare... Nici n-am are. Ba da, am are. A, gloanțe dare. 3 HP, Eu am 8 și îmi trebuie și mie glanțe. Vedeți că e unul cu mașina acolo. Hai, dă-i pe ăla. 126, mamă, ce cap i-am dat. Ah, și-a fugit prostul. Gloanțe de are pentru mine. Și eu vreau și eu. Presiona și mei, spun ce tragi. Facem de 4 catralioane de mii de lei. Am play. Cu 14 mii de bănuți de... Veniți aici că avem player. Oh, 62 pe și... mort! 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 Wow, uite și pe ăsta n-am. Bă, la cum am murit bine. E low rău de tot! Mamă, Vali, gata, te rog eu, nu mai vorbi așa tare în microfonul ăla. Ah, A fugit? da. Acolo l-am văzut pe unul sus. Uite-i. A, sunt boss, mă, ăștia. Îl văd, îl văd! Ăla, handicapat. Uite, vere! Du-te probi. A luat mașina, alo! Face-o că n-are multă Setea. viață. Foarte. S-a blocat, gata. E la mine, e la mine. Bă, să bat ăștia. Claire la mine. Sunt la tine. Claire la mine. Doi la mine. Vino încoace. Oh, Vreau unde n-ai să băgăm Înapoi mă. ăștia, înapoi ăștia. Claire. Tobi, vezi că e unul pe aici, mă, dar nu știu unde s-a băgat. îmi bag pula aia. Uite-l! Asta m-a omorât. Dead. Suntem prea buni, veri. Bă, ia stai mă să-mi iau și eu un are, că nu-mi place să vă stau. Bravo, Robi. Rugați-mi de la cacăsul de la... Am 2 secunde de când am zis că suntem prea buni și l-am intimidat pe Robi. Stai, Robi, că mai am un player. Deci chiar suntem prea buni, dar... A, vine în coacă. A luat mașina.
Ăla e pe sus cu mașina aia, din câte știu. Mai e unul. Hai, Da. Dă-l naiba. Bă, vedeți că dă reboot. acum mă duc eu. Vezi că e în apă. Jacuzzi, iubesc stilul tău. Hai la Ianis. Nu trebuia să-i pușeze pe ea. Nu, e un HP! 1 HP? Eu nu prea cred că era 1 HP ăla, bă. Oh, mort? L-ai în box? Dead! Cred! Culcați! Bravo, mă, bravo. E lui foaie. Bag la mănier. Bă, bere, gata cu jurăturile alea. Stai să dau. Frate, unde a venit și ăla? Că am căutat toată locația și nu era nimeni. Robi, edită la înapoi. Robi, da. Nu, lasă, că vezi că am gândit-o pe asta. Un are să-mi bag cu asta. Sunt și eu lui băi. Da, eu care n-am bușat. Găsești. Dacă este prea bună, ai văzut că am făcut kill. Bă, nu prea văd Unde că mai mai ar fi găsit cineva. acum? Vreau și eu un shotgun. Shotgun. Ăla vreau eu medkit-ul. Ia mă aici. Ia Nu le găsesc masculă, pe Vera, Bob! Te-a Da, apucă vi- Vale? Zi, Zici, unde iau și eu un loot ca lumea. De acolo, de unde am de putut pe aia. acolo de unde ne-am omorât cu ea. Păi da, dar loot gen glante și astea. Ce fel de glanțe vrei? De toate gen. Vină cu a. Vino încoace. Are și pam. Ți-am dat acolo O, undeva. Doamne, cu un... De ăla nu pot să-mi dau un shotgun, Doamne, nu pot să-mi dai. Super. Ia Vale de aici, așa. Unde? Mersi la verde, bă. Mașina, vine unul cu mașina. Ce-a sărit Eu, al ce meu! nebun! Like my voice. Sunt 2. Dacă te... Glante de shotgun cineva are? Unde cine e? Fuge prin apă. Da? Prin apă sau fuge cu apa? Se duce cu apă. Dă! A plecat, cu apa. Aia. Aici jos. Uite, dar n-a plecat departe. Uite aici. Îi pușăm? Ia mă și pe mine. 75 white? Dai Vali, La mine? Mamă, Vali, lasă-se. I-am dat, dar fuge. 20 e pe white. A, face cu prostia aia așa. Dead. Urmărim până... Am omorât, gata. Glante de shotgun, sau știu eu. Nu, trebuia să arunc și... Mamă, câte șampani avea! Ce frate, ăsta cred că e bețiv. Bă, dar nu am luat niciun glonț de shotgun. Dacă am luat eu șampanie. Bă, dar vrei să sunt aici. Da. Acel moment când nu poți să spui nu, pentru că dacă cineva zice că ai gloanțe și eu îi zic nu, să uită pe video și vede, opa, avea gloanțe, n-a vrut să-mi dea. Bă, trage-mă după beleaua. Dar de unde? E pe ancora aia. Ancorul nu e aia, dar mă rog. Fuge. 26, 50 de Am dat! White. Am un kill și eu aici. O sărăcie de kill. Vreau eu asta două. N-am glanțe de pam. Lanțe de pump. The shotgun, ce pump, același ce. Ia, Nisu. Deci te-am învățat să zicem pump. Mamă, ce am avut? Bă, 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 bă! Mă cred că la mașinița asta. Bă! Ia uite-i, Nu mă. vă spun să A țărit apă. Stai să o scot în apă. E de ăla să te-a pe roată. Stai! Stai că vreau să apă roată.
Nu stai pe roată. Vine la cu medalionul spre noi. Doamne, vede, ăsta chiar stă pe roată. Vreau și eu. Dai, dar nu vă pierd. Bă, ia urcați, bă, sus acolo, că... dăm de player și să nu facem ceva. Așa. Hai să dansăm. Să merg încet, că vă scapă voi. Stai, mă. Au și aia, mă. Eliminare să... Cred că nu pun nimic așa rău. Ia-mă. Da. Bă, ia lăsați mașina asta, bă, că nu mai îmi place de ea. Aruncat. Al meu e oricum spray-ul. Aia. Îmi bag pula în tine, Vali. Bă! Bă, stai și tu. Vali, te iubesc. Ia uite, bă, uite, zice de pe un zipline. E mai enervate. Așa se cu Robi, aia e. Care vrea 5 miniuri? Nimeni. Am 6 miri. Am 3 medkituri, o șampanie plină. Am 3 medkituri, 5 miniuri, 4... Da, cumpărați un big de aici, vorule. Ok, 2 pistoale legendare. Bă, la unde e la Rândum, bă? Gata, bă, nu-i interesează. Bă, ăla nu e aia lui Dumvere. Insula aia nu e aia lui Dum. Păi nu, mă. Dacă Cred că nu la spunea de aia mine lui Vere. medalionul Rândum. Spăunează aia lui Dum cu aia. Nu știu, Vere. Ce e aia? Te face Dum, ai 500 viață, 500 shield. E ca Thanos, aproape. Dacă ăla vreau... I can't swing. Să-și... Ia uite-i. Aha, i-am urcat pe el, băi, la ăia! Cybertruck. Băgă-mi-aș! Stați că mă duc eu, vă salvez! Voi vedeți cât de rău au fugit ăștia? Da, mă, în capul Apoi meu. când au văzut. Auzi, mă, uite-i. 26 white. 3, 2, 3. Papa, mașină! Bă, era 1. Vedeți că intră în liftul ăla. Nu, n-a intrat, n-a intrat. Încă 31, vezi că e white rău. 2, A intrat 3. în risc. Mort. Și am intrat în risc, eu. Doamne, și mi-a omorât. Mamă, bă, nu-mi place ținta asta la arenă, nu pot să trag cu ea. Bă, Player haideți aici, să... pe insulă. Player pe insulă. Dă-i naibii, nu mergem la ei. Haideți în zonă, bă, hai la zonă, hai la zonă. A, ba nu, ia-l, că nu vreau. Haideți la zonă, bă. Valin, te duce, bă, la ăia. Mă duc. Văzusem că te duci. Aha, player pe tren, dar e lăsat. Bă, player aici. Încă una, încă doi aici, bă! Invazie de player. Player, mă duc. Haide să mergem să-l bătăm. Să bat player. Sunt mai mulți, o grămadă! Sunt 4, Nu cred! Am băgat Au! întreg. Squad întreg, Ia, Hai, zonă. e un squad dacă mă duc întreg. să-mi iau tabă. Uite, m-aș fi asta. Nu-mi place ținta asta, bă! Dead 1? Ianis, tu știi cuvântul nu înjura? Bă, veniți că-i dă revive, vere. Bă, e low, Băi. Știu că e low. Dă Ianis! Robi, care ești acolo? Dead? Ia-mi, Robi. Bă, cred că i-am distrus, mă, gata. Uite, mă, burst-ul vreau. Ba, nu, mai e unul, mai e unul. Mai e unul. În boxul... Ăsta. Aha, de aici. Ăsta. Dead. Mort. Bravo, mă. Construiți aici, să nu le luăm, că mie că sunt playeri acolo, la baza aia. Bă, mi-a furat bigul ăsta, mă. Da, bă, dă și mie bigul, dă și mie bigul, dă și mie bigul. Vere! Oh! M-a buguit. Nu mai trolați. Bă, m-ai buguit. Nu făceam. Bă, m-a buguit. Am văzut. Bă, cu aici m-a speriat. Doamne, bă. Bă, e baza noastră aia sau a cui e? Iani, fiți-ar mașina! Iani, fiți-ar mașina să-ți fie Nu e de nimeni în ea. și cu Treaba trac. de aia noastră. Cai de mașină.
Bă, nu mai gata, lăsați mașina aia, că nu avem nevoie de ea. Avem zonă. Eu tipul ăla, bă, vine în zonă cu medalionul. Atât ai trebuit. A murit în zonă. Nu mă întrebați că eu sunt mângral. Tăceți din gură. Cine vorbea? Ia-te-l mă pe ăla ce încearcă să vină în zonă. 32, a murit. A murit. Sărac. Măcar am luat kill pe... Bă, suntem 4v2. Vere! Gata, asta e murit. Stai, ui, în Da, clar. am și văzut, uite. Bă, mi-au furat McLaren-ul. Ia uite, bă, ia uite, bă. Forza Horizon. La vere! Ia uite, bă, Forza Horizon. L-au luat, cred că din prima zonă ești nebun. Aia cred că am stat cu mașina aia de la început. La vere. Bă, eu cred că mă duc să iau medalionul. Deci, Nu mori, Alisa, că e de și mult. ce faci cu medalionul? Îți dă nimic. Oricum, sunt ăștia, uite. Uite-i, uite-i. Hai să bate joc cu ea, hai. Hai mă, păi. A, băga mea. Vedeți că bubuie o mașină, Robi, bubuie o mașină. Băi, Bă, eu încerc să mă duc înapoi aici, că stăteam greu. haciu! Bă, nu se mai oprește din slide. Dead. Da, veniți, că-i da finish. Șiton? E singur băiețelul. Șiton! Plânge băiețelul ăla, bă. Hai, învață, buiu! Ăla cred că s-a băgat Robi, în du-te zonă. la el, mamă, Robi. S-a dus în zonă, bă, ăla. Ba nu, cred că a Ăla e dat... bun. Ba da, A cred dat că de s-a... but? Nu, cred că s-a dus în zonă. Uite-l unde stă. Dar era pe aici, vere. Gata. Da, da! Fere, uitați-l mă unde stătea, bă. Again is way. Taci, bă, Baldi. Frumos, uite. Eram la ranchet, bă? Da. E bine dacă eram la ranchet. Am făcut platină. Bun, am făcut gol 3. 3! 3! Yeah! Cu Silver 2. Ia. 100% mi-a dat. Am făcut Silver 3. David, Bravo, nu mai ori la așa tare microfon. Da. Dreptar tu, lobby? am Platinum 3, 1% am. Eu am platinum 1, eu am platinum 2, 65%. Bun. Ce dăm? Return. David. Vali, nu mai vorbi în microfonul ăla așa tare. Bine. E, te poți. Vrei să înțelegi și tu sau? Yes, Al doilea meci pentru voi, primul meci Bine. pentru mine. Mai timp de când am făcut 35 de kill-uri și am luat win și ne-a dat 7%, ne-a urcat? Da, bă. Cea mai nașpa senzație. E, cel mai nașpa lucru e atunci când ai filmarea pornită și trebuie să stai de 2 ori mai mult timp să te bagi în lobby. Și de 2 ori mai greu ca să-ți încarci graficile în meci. E foarte mișto. Foarte tare. Ia uite-ne, Bomba! suntem rachetă! Bă, bune! Robi ne arată ce ne arată Robi acolo. Uite, Playerii sunt... chill. Playerii sunt morți. Playerii sunt morți. Playerii sunt I așa. love you, Eddie. Playerii sunt așa. Eu? Playerii, bă. Foarte. Playerii. Ia uite, bă, dansul ăsta. Da, bă. Îl am și eu. Anza ready? Ia, Vali, dai mă și tu ready. Mereu uit să dau. Dansul Neymar, bă, ce-am uitat de el. Ce dă vere pe el? N-am dat pe el, dar l-am luat într-un sezon cu niște misiuni. Da, bă. Ia uite asta de la Among Us. Mamă, ia, ni se mai știi dansul? Ia uite-l pe ăsta. Electro Wow. Shuffle. Da, bă, stai că tu și eu, stai. Ia uite ea.
What? Aveți dansul ăsta? Nu. Aveți dansul ăsta? Da. S-a bășit. Voi aveți Ia mult uite-l pe ăla. Uite-l pe ăla, vere. Ia Uite, uite, uite ce chill stă. Deci, bă, uite cât de chill stă viața mea. Bă, dar voi aveți asta? Ce? Eu l-am. Nu știu de Tocmai unde. ce l-am pus eu. De unde n-ai l-aveți, mă, pe ăla? A fost prieten sus. A, înseamnă că l-am. Da, pe ăsta l-aveți? Ia uite. Da, bă, l-am. Da, pe ăsta? Mamă, Davide, am gantera asta, ocup jumătate de Bobby. lobby, da. O bunică jumătate de lobby. Bă, cred că o să vadă videoclipul ăsta, bă, Răzvi a zis că nu joacă la squad cu noi, că scădem ca alea. Noi care, cred că e al doilea sau al treilea meci în care câștigăm, dar am prins decât unul pe videoclip. Bă, bune, bă. Că a zis că nu se joacă cu Vali și cu Beleaua. Cine, mă? De ce mă nu se joacă cu mine? Nu știu, stai să vă citesc mesajul. Cine a zis? Rozi? Răzvi, dar nu mai înjurați, că iar după ce că sunt destule, e clar, mă joc cu Vali și Beleaua. Uite, are și ăsta de la FNCS. De mine nu ai zis, nu? Are Nu și știu, eu n-a să zis. A, bine, frate. Care mai are? A, da, are și ăsta. Cine mai are? Eu, uite David, eu. Da, tu n-ai. Ba da? Bă, eu vă pup, mi-arunc corona, că n-am ce face cu ea. De asta e că nu pot acum. Doar Nu mie, nu mie. vreau să eu coran. Am și eu. Ia! What? Ce? Îmi făcea apa ciudat. Tsunami. Unde merem? Ok. Bă, dă-mă mie coroană. Da, bă, nu e coroana. Nu vezi că ai? Ce o zice lobby-ul ăsta când o vedea 3 coroane aruncate aici? A zis, am dat în Mongral, Mr. Savage, mamă, ce vine aici, bă! Cred că le dă pam legendar, vere. Bă, bă, unde pleci? Bă, Robi, stai mai. Vine fix la chestul meu. Dacă murim, asta e. Am avut destule meciuri de perfect. Player. Stau în buș. Eu stau cu bruta la În soare. pulă. Dar n-am brut. Stau mai chill aici, eu, bă. Am player și n-am shotgun, am doar un R. N-am și-o... Hai mă, să pleci ăsta să am poți să shotgun. pleci aici. N-am... Mă râd. Bă, player, am Mă râd. player. Ianis, vezi că vecinul nostru e player-ul. Da, mă fac în el. Și eu. Bă, veniți la noi că e 2. E 2? E 2? E 2? E 2? Da, pula că nu știu să vorbesc. Bă! La Fortnite. Robi, Robi mai potolesc Robi, pe Robi. spate 2! Scuzați-mă, bă, dar... Robi! Mamă, Vali, nu mai urla bă așa. Mă bate. I-am apucat cu băieți. De domnul? Dai. Bravo. Deci al doilea? Bravo. Dă-te, Vali, că mă încurci. Da pistoalele alea, că nici că-ți mai dau revive. Dă pistoalele alea încoa. Te pup. Nu pot să le iau. N-acoaie. La mine! Nu cred! 24? Vezi că vine la tine, Ianis. 36, white rău. A venit alții. David, de mine ai uitat. Lasă-mă un pic, vere. Mamă! Dați-vă că nu pot să-l iau. Nu pot să le iau. Na, vere. Na, vere. Na, gloanțe pe nimic. Fugi. Am cardul cuiva. Ianis, încercă dacă ai cum să iei cardul cuiva. A, e bot. Na, gloanțe pe nimic, băi, și băteam. David, ia vină încoa. Nu pot, că n-am gloanțe, am plecat la benzinărie. Păi îți dau eu gen. Sunt la benzinărie. Păi și încearcă să vii. Eu n-am putut să-mi iau nici armele, s-a băgat Vali acolo. Mersi că mi-a dat unul shotgun, dar n-am apucat să iau gloanțele. Eu ți l-am dat. Mersi. Le-ați băgat Vali ca prostul. Da, vere. Hai pula.
Bă, nu mai înjurați vere, pe bune? Nu crezi că e prost? Păi nu mai vă înjurați, gata! El comentează la mine. După videoclip vă puteți vă înjura cât vreți, să vă înjurați cât vreți. Atunci nu mai am probleme. Bă, nu prea am glanțe, dar încerc să mă duc. Am 4 glanțe pe shotgun, frate. A, mă, pe bune. Ei să fac nimic, nu mă lăsați. Vedeți că e unul, toată lumea pe el. Urcă! Zic pe tine. Unde e mașina? N-am cardul nimeni. No. Bă, nu știu cum, dar încerc. Ia uite, ia trag după aia care a dat la 35. Mamă, bă, și cum ajung la cardul? Ah, cardul lui Beleau aici. Mamă, ce mă enervează gâtul. Puneți-mi și mie punct undeva să vă dau. Da, să stai pe punct. Nu mai dau acolo. De ce? Deja să dă reboot. Altă parte. Da, da. Ia să văd acolo la... Nu veniți pe mine, Trăiva. Poate n-au venit. E greu de procesat asta. E greu după ce sunt singur. Punem în altă parte? Ia taci, că Nu nu te știe. știe. Nu te știe, nu știe. Îl că mai ești las un aici. pic. L-ai prostit de la Han. Mașina mătii. Ce ai, bă, că McLaren nu-i bun. Bă, ne scade rău de tot acum. E vina mea? Dacă faci film, nu te scade deloc. Da, și dacă nu faci win, Bă, da, să nu facem... ne-a spus. Nu, mă, vă luați arme și după ne bătem cu ei. Că dacă ne bătem facem kill-uri multe. Să jucăm așa cum am jucat-o meciul trecut, că așa câștigăm. Mulțumesc, băi, să urmează farming. Era decât un ceză la Vali. Păi da. Salut, Robin. Eu... Pup. Uite, Robi, un shotgun aici. Eu! Unde? E al meu, azi de mine. Dacă le ești frate. Vali, lasă-l, Robi. Da, vreau să luptez cu aici. Salutat toată asta, vere. Da? Da, vere toată. Era să tot cu mașina în cap. N-au Vreau lutat. shot. N-au Eu lutat vreau Berea, shotgun. dar foarte bine n-au lutat. Ia uzi Eu mașina. vreau shotgun-ul. Ia uzi mașina. Bă, ganiaș! Mamă, nu m-a luat pe Am mine. parare. E white. E mort, nu? Băgați mâna la Robi, băgați mâna la Robi. Bă, Hai, vine Hai, unul. David, bagă mâna, David.
Am băgat. Da. Vedeți că a mai venit unul cu meclarul meu? A, nu. A, n-am jetpack, vere. Bă, și ce bine intra un jetpack. El a mort. Vedeți că mai sunt două mașini. Asta era unul mort aici. Le-am dat finish și avea decât un pump albastru la Robbie. Sau nu știu ce era. Ăla vreau și eu un shotgun. Auzi, bă, ce mașină ești. Că da. Bă, uite ce e aici avem. Mamă, ce double, bravo, Ianis. Mamă, laser la Aha. Spate? Bă, spate. Suntem băgați la mijloc. Mamă, bă, Vali. Mamă! Cum să tragi așa? I-am dat și eu. Dar nu mai Bă, am trenul! mețuri. Bă, tu-ți trenul tău. Nu am mețuri. S-au scos. Hai cu trenul, dar ne duce în zonă trenul. Ne duce în Bă, zonă. e white rău ăla care i-a dat laser tare lui Ianis. Uite, Bă, că le costăm ăla. N-am mețuri. N-am gloanțe, vere. E mețuri pentru Mamă. Ren, de ce nu i-a tras? Păi, băi. Nu, mort! Frate, nu e bine dacă jucăm așa. Da, uite frate, n-am shot. Aveam. Nu mor prea mult. Da-te, Vali, că nu poți să fac nimic. Nu știu unde. Mă foc și eu pe aici. Hai, la revedere. Am bătut doar plătea. Mamă, frate! Mi-a dat. Copil prost, ce să-i faci? Aha, așa, veniți toți. Veniți toți, că cine sunt eu? Și eu sunt mongrel, frate, nu cred că ați știut voi până acum. Ia uite! Din toate porțile. E bun, de unde ați prost? Erau patru, vere. Sperați copiii ăștia. A, scăzut, acum mai și scădem. Ce dăm? Redia. 6%. Minus doi. Da, Redia. Minus 2 am. La 100 m-a scăzut. A, să că oricum am Mă, la urcat minus atunci, doi. am urcat atunci mult. Da. Sufletul tău, sufletul. Și blindata asta ține nu m-a scat. Da, mamă, cu biciul mine. A, da, lol. Vehin a luat pickaxe-ul din turneu, l-a dat cineva gift. Să mor. Păi așa văd, nu știu acum. Sau poate are mai multe conturi și na. Sper să muriți, vă vom căca de player handicapați. Da, Vreau al treilea meci, al doilea win. Da? Nu, mă vere. Acum, acum. Na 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 na. I can't swear. Și omul ăștia dau toți în mine. Păi că ai FNCS-ul ăla. Păi uite, mai e unul care l-are. Dați, bă, tot tine, așa, bravo. Mă, te-ai de scoat. Bă, dar mai are unul FNCS. Urtule. Bă, dar e mult prea mare picchetul ăsta, bă, e mult. Bun. Am văzut culorile care să facă ele. Nu m-a lăsat ăla să le iau în brațe. Cine? Câte de femele aliniez.
ce o concurență. Hai să încercăm să nu ne mai dărim. Adică, Să încercăm să ni să nu mai murim. Cred că dacă nu dădeam reboot acolo, hai să zic, scădeam ori nimic, ori mai puțin. Ori 2 la Ori urcam. Da, foarte puțin. Nu, de bine. ce nu recunosc? De ce vin acum mulți, foarte, foarte mulți în locația asta? Habar n-am. fix unde Noi avea- veneau 2, 3. Fix unde aveam eu land, s-a dus ăla să-mi ia arma. O să ia niște colegi. Ia. N-avea. Da. N-am armă. N-am armă, îi dau cu pickaxe, îi dau. Știți ce pot să fie lăsat decât să mă uit la el? Că mai am altă putere. Ce faci? Nu scăp din el. Mort? Unde Doi. am intrat, vere? Am vedea unul e mort. Bravo, Robi, bine naibii că aveai tu arme. Robi, ai glanțe de shotgun? Da, din nou. Hai la belea, repede. Spate, Ianis! Sunt prea mulți! Bravo. Dă revive acolo! Mort? Bravo, mă! Mamă, Lăsați și nu. mie un shotgun, vă rog Ah, frumos. scuze. Hai să dăm. Bă, da, să-mi dai și mie glanțe ceva. Nu. Poți să iau eu asta, Ianis? Luați. Doamne, și cea... Deci, glanțe de SMG? Le-am lăsat jos de ani. Ah, mersi. Glanțe de are careva? Am și eu nevoie. David, mai am și eu nevoie de glanțe de SMG, dar ți le-am dat, bine? Ia glanțe, vede. Nu mai las. Ia-le, mă. I-am dat și eu, i-am niște. Avem nevoie pentru asta. Player. Uite, pup. Vreau să spamez pentru asta. Pentru asta vreau să... Mamă, I-am de făcut- când cură la i-am shotgun făcut lui o David s-a dus ăla. Da, bă. Mamă, cum a intrat direct al meu. Deci am dat 2 hituri, după a fugit și a fost la David. Bum! Mine. David, n-ai shotgun. Mă omoară, Am shotgun, vere. David, mă omoară, Da, David, mă da. omoară. Stai că mă duc să-l rezolv. Nu cred! Un hit îi trebuie, un hit. I-am dat 74 și n-are stil. Sunt la bela că e nu-i puțin așa. Boinaga lava. Mă duc să iau cardul lui Vali. Sunt prea bun, bă. Dar păcat că moare Vali într-una. În afară de mine. Lasă-mă, acum dăm revive. Sunteți prea buni în afară de mine. Robi. Robi, voia să se arunce! Cine te-a Sunteți supărat, prea Robi? buni în afară de mine. Cine te-a supărat, Robi? M-au omorât pe el ăla, m-au omorât și m-au supărat. Și pe ales să te arunci. Acum îți viață. Și ai ales gata, să te arunci. Nu mai vreau să cresc. Bă, n-am mai construit, poate îmi construiește și mie careva. Ai viață, da, tot. Să-mi construiască și mie careva, bă. Da, ești departe. Îmi trebuie un medkit neapărat. Bă, what? Dă-la, uite, dă-la. Ce nu re? Ce, De Robi? ce nu recunoști? E player acolo, că era cu... Doamne, Doar vede, deci auzeam un chest și eram un gunoi. și? Am dat la gunoi să-l deschid, dar chestul era mai sus. Da. Dați, bă, haideți la șampanie. La șampanie. Unde e șampania? Unde e șampania? Nu mai băgați miniori pe gând, că nu sunt bune. Veniți la mine la șampanie. Băgăm drog. Hai, Beleava. La șampanie. Acum Am decât 80, deci vă fac 80 full. Eu și o gloanțe, dar are. N-am eu prea mă fac multe. full. Adică n-am prea multe pentru mine, cam mai am 100 și ceva. Eu Unde-au dat Revive, mine? face. Unde-au dat Wow, mine? la Dumnezeu. Sunt doi. Care le-a dat. De ce nu re? Lasă-mă, Fuge cu mașina. Fuge cu mașina. Era glider, mărule, nu mașină. Ce recunoști? Vali, ce recunoști? Nu mai cânta, bă, Vali, dar se cine după cine superi? După Inica? Oh. Deci după zi. Bă! N-am vrut. Aoleu. Player, jos. Mi-a scăpat. Urât, da. Mi-a scăpat, frate. 27 cu 27 pe white. Ăla de acolo, 27 white.
27? Nu stau bine, Paul. Aici, Vere. Nu stau bine, Paul, la distanță. Mort! Doamne. Vere, aici. Bă, ia uite mă pe ăla, mă. Mamă! Mamă, cum trage copilul. Bă, uite, bă, De uite la și pe ăla. acolo. Ajută-mă, tati. Au! Mă, urâtule. Ma, nu mai am lansare. Sunt pe 0. Nu! I-am dat un... Am dat-o! Vere! Băi, ce faceți? Ne bate! Mă, Vere, las! Băi, las one shot! Bă, și nu știu, bă, cum își dă mini, bă, coaie, bă, că mă duc Vezi, David, David, ai player. Păi am, dar nu știu unde e. Jos, de I-am jos. dat un pic. What the fuck, nu i-a tras, Vere. La mine, nu mai am mețuri. E aici. Am luat cardul cuiva. Eu l-am luat. N-ai dat cardul ăla. E aici, mă, la ud. Da, la ușă. Na, mă, na, Ce cine vreau să dau arăt. au venit Trebuie ăla. morți. De că i-au venit. Na, sunt 3 playeri. A venit Mongral. Bă, hai, dai Aha, să... gata, am Fugi, făcut fugi, rost de fugi, glonțe. fugi, fugi, fugi. Mam, la belea acum mă duc, că sunt playeri acolo la belea. Hai, mă, plec! Uite, bă, nu mă lăsa să mor. Bă, de ce m-a scos de pari? Bă, cacă în el de joc. Zic că pot că să vină să David, Fugi! hai să fugim. Nu mai te duce la chesturi, vede că vin ăia. Nu mă duc, nu mă duc. Nu mai am chef de nimic. Aici. Bă, da, suribu. M-a avut noroc cu urmești, dar după... 2. Pași, am pași. Uite Na, playerul. vere! N-am Cum mețuri. n-ai bine a murit ăsta în gheră? N-am Ba, nu. mețuri. Am tras în amândoi. Stai aici, ascuns. Pune-te pe canal și vezi, stai cumva. Dar n-am mețuri. Nu contează. Și mi-e frică. Dacă vine pe mine, am belit-o. Hai acum la Oh, oh, oh. Ești prost. No. Du-te în zonă, ce mai stai? Du-te în zonă. Pe playerul stânga. Nu-l lasă să... Ai nimerit? Cum dracu stai pe lângă coaie? Ia, iar am văzut, ia. Hai să vedem. Mă băgăm un meci, vere. Am avut top kill-uri, trebuie să mă urcăm. A, Am da. urcat, am urcat. Oho, am urcat mai bine, bun, am urcat 20% chiar. 13. Hai, retartul la bun. Eu am urcat 30% 30. am Eu am urcat. urcat plus Dați 20. red up care sunteți acolo. Plus A, 24. Cât ai crescut, Ianise? Ce? Cât ai crescut? 30. Cum v-a dat așa? Păi cred că am, Mi-a dat plus am 30. am avut mai multe kill-uri. Am avut 3 și cred că Enis cred că vreo 5. Mi-a dat plus, două. mi-a dat plus 24. Cum pula mea, dar ăla mă duc. Bă, ba pula. Na, mă, na. Bă, ești prost! Dați ready. Aveau broz, ești nebun? Erau 4. Da, bă, vezi, da. Nu știu cum nu l-ai omorât pe la acolo, ai dat, era fără Le-a hit. dat la amândoi, vere, le-a dat la amândoi. Hituri la aia. Dacă era ceva cu tine acolo, erau morți. Da. Adică nu înțeleg de pe ce să-i da. Beleaua Ce? de ready. Bă, cred că mă o să mănânc ceva. Am împăsit ting out. Unde-te? Bang. Jam, param, pam, pam, pam. Dați ready. I-am dat. Mi-am luat. Ok.
Bere puțin. De unde la pe intră în 2 minute. Ce? Pam, pam. Gata, am revenit. Robi, ce-a făcut? Ai zis că intră în 2 minute. Ok. Cine ce stai tu? Salut. Nu știu ce e. Ce? Acolo, nu știu ce e ăla. Bă, uite cum l-a spawnat pe Robi și cum stăteam eu. Anubim, adu. Și l-a aruncat Robi pe ăla. Ce zici? Ce zici? Covorule, nu mai face și ai băut alea urâte. Bă, la primul meci am dat win, al doilea am scăzut și meciul ăsta al treilea am urcat ceva, că am urcat chiar destul de mult. Chiar dacă Eu tot. am nu mai știu ce echipă am luat. Eu plus 24. Mie plus 13, mă rog. Robi, dă-și mie o armă, dă-și mie o armă. Shotgun. Repede, repede. Shotgun, dar are și el. Mamă, am tot squad aici. Mort. Era tot squad-ul. Treci, am crezut mai puțin pe două, nu e mort. Stai că te-a pus la skin de tryhard. Lasă, mă vrei, Dă, n-am. îi dă revive. Ce căcat. N-avere în jocul vostru. Mamă, cât luam. Da, bă, cam atât cu acest videoclip. Sper că v-a plăcut. Noi ne vom revedea la următorul episod. Și uite, logic că trebuie să mai stau un pic până mi se oprește videoclipul, că na. Se întâmplă buguri, că am dat eu repede să-i... Da, să ies de meci și na. Hai, pa. Bye. Haideți, pac, hai cu alea 10 like-uri.